În fiecare dimineață iau un jurnal, jurnalul devenirii se numește. Și cum mă reinventez eu în fiecare an? Scriu 10 dorințe în jurnalul respectiv. Regula despre cum să scriu aceste 10 dorințe este că trebuie să fie cu termen de realizare, dacă îmi vine în cap un termen, mai mare de un an. Trebuie să fie 2 ani, 3 ani, 5 ani, 10 ani, 20 de ani. Îmi expandez orizontul temporal, cu alte cuvinte, împing. Ce se întâmplă este, mai ales dacă aplic și regula 2, și anume că a doua zi dimineață, când mă apuc de scris, nu citesc ce am scris în ziua precedentă. După 2-3 săptămâni se schimbă cuvintele și se schimbă ordinea din listă. Ei, după 3-4 săptămâni, fac un exercițiu foarte interesant și anume zic, ok, dacă n-aș putea să fac decât 3 din astea 10, care sunt alea 3? Când le am pe alea 3 din listă, pe care le stabilesc pe alea 3, acele dorințe le transform în obiective. Și modul în care le transform în obiective spun, ok, dacă asta are termen de realizare 3 ani, la sfârșitul anului care vine, unde trebuie să fiu? Ăla devine obiectiv. Ce am făcut este că mă dezrobesc de trecutul meu și mă ancorez în viitorul meu. Și după aia am o singură regulă, că în fiecare săptămână trebuie să fac ceva care să mă mute către obiectivul meu, pe cel puțin una din cele 3 priorități.